Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu mă numesc Dungeon Touch, un nou episod cu Brawl Stars alături de Alexandrov. Salut! Și el acum deschide un pimpec și haideți să vedem. Păi ce nu te-ai uitat, mă? Vreau și ne-a chicat. Ți-o chicat pimpecuri. Dar vreau să văd și ne-a chicat. Ăsta apasă ca disperatul. Dar nici n-am văzut ce. Și are și un megabox. N-am deschis nimic, nici nu știam că este ceva free. Ferește. Eu cumpăr aici oferte. Hai, 6. Așteaptă time-out, mă. Dar vreau, sper să fie așa. Trap încă o dată, să mai așa și încă o dată. Hai. Ce? Sunt cel mai bun. Mă invit aici cineva, să-i dau origine. Și iată acum... Stai, bă, așteaptă. Și iată acum deschid și eu un beatbox. Nu deschide, bă, ce faci opening? Păi fac opening. 3, 2, 1, beatbox. Ce mi-a picat? Mi-a picat emote. Mi-a picat emote-ul ăsta. Wow! Bă, lui Alexandru mi-a picat emote-uri foarte bune. Stai să mai văd ce mi-a picat. 65. Aoleu. Uite ce mi-a mai picat. Mi-a mai picat... Și mi-a spins ceva pe aici. Ți-a picat, mă. Băi, bă. Și mai am... Dar nu... 103, mă. Dă și cu dă. Bă, mi-a lăguit telefonul și nu pot să văd pin-uri. Ok, mi-a picat pin cu Edgar care dă like. Oh my god. Hai, megabox. Uite. Stai, dă să ne-l pun. Dă, Doamne, 6 iteme, te rog. Hai, nu faci. Hai, mă. La câte? 7? 5. Ia uite. Ia că este cu Edgar. Stai. Pă. Da. Fail. Oh my god. Ia că este cu like. Christ. Dă-ți de și ne mai chicat aici. Și m-am chinuit degeaba. Hai, gen greu. E ca și ne chicat este cu Rico. Jucam? Da, ne chicat cu Rico. Carl și Epic. Super rap. Hai. Dar ce să mă joc? Hai. Ce ne jucăm? Ce map? Gen greu. Pe ce am eu quest? Stai, bă, când selectez brawler. Dă, mă pun cu Jackie. Cam 2 questuri. Da, uite. Dai start. Da, bă, că ne jucăm. La mine telefonul ăsta face lag-uri. Foarte mult. Adică să știți. Așa aveam de că și unul pe nume Pizza. Uite, obic. Ok. Uite că-i dau pe joc. Hai, de aproape, bă, și mă spărgeam. Mama, ce am omorât tot Piper. Da, eu am omorât-o, da. Bravo. Hai, vine pe. Hai, că am murit. Da. Stai cu bate pe PM? Aoleu, nu te cred. Te-am omorât? Da. Încă o secundă și-mi dădeam ultimata. Stai că mi-a dau acum. Este, în spate, mă cred. Dacă te ajută cu treabă bună. Singalor, mai gloria. Let's go. Cred că fac aici niște kill-uri și fac un pic. Bă, ce cu tine? Singalor, mai gloria. Am nevoie de ajutor că am puțin viață. Like. Mă duc eu. Ai puțină viață, ai să mori. Bă, deci am doar 8 gemuri. Da, doar 8. Foarte puțin. Da, și acum mi-au 10. Ai, mă. Mă duc eu pe ei, mă duc. Încerc să fac aici ceva. Hai, că am făcut. Am rădat-o pe pentru. Nu trebuie să gata, bă, Asta este.
Îmi schimb caracterul. Play again. Am dat o play again dacă e. Dai start repede. Mai am 1000. Hai că nu trebuie să pierdem timpul. Hai. Ok, dar stai că nu-i pun. Haide. Așa. Mi-am pus Jessie deodată ca să... Nu vă întrebați de ce am puține gemuri. Acum voi posta un episod, am cumpărat un skin blană. I'm so gonna win everything. Uite că dăm de... 2 gemuri. Dăm bine, bine. Ajung și eu acolo. Dai. I'm so gonna Dar win. eu îmi dau undeva pe aici. Da, uite că îmi dau aici ureta. Ureta lui Jessie. E ok. Da, Very bă, dar nu nice. merge internetul la mine. Nice. Uite că îmi pun ureta. Nice, hai. Așa? De că eu iau astea 3. Hai, mă. Bă, am murit. Nu. Hai. Nu te crede, el primul a luat toate gemurile, are Are. Bă, dar nu știți să jucați, mă. Unde e el primul? Din nou cu am. Ok, hai că mă duc și eu. I'm so gonna win everything. Hai, dă damage, Alex! Nu știu. Hai! Da. Cum trebuie să fugim toți? Nu, voi stați și mă apărați, că am 10. Da, ok, dacă. Câștigăm. Ura! Ei! Și revin cu următorul meci. Și iată am revenit. Nervat acum. Hai! Eu nu sunt enervat. Hai, mă! Da, e greu, bă. E bună, em. Stai că Hai! Nu, răsmor. Este! Bravo! Oh! Și-a dat, uite, Shot! acum de ca disperație. Am ultimata. Strângeți într-un loc pe toți, le dau damage. Uite că... El primo! Ce le... Deci... Uite? Hai, bă. Perfect. Hai, Sandy, mă! Bă, Sandy, bă, dar ești... Da, păi și vin atacul. Ce am eu? E băgat cu creatorul. Bă... Nu te cred! Dă damage! Ultimata, hai! Speedrun! Vin! Să baftă ce fac! E venit prea târziu! Hai, că n-am range! Ok. Fugi, Sandy! Fugi, ultimata, Sandy! Sandy că... Uite că i-am atras! Uite ce el l-a luat și gata! E, bă, ăsta cu 180 de viață! Mai că n-am murit. Yeah, boy. Nu dăm... Și haideți să jucăm Piper. Eu am de colectat eventurile. Nu, haideți să ne jucăm niște mobi troll. Eu n-au Edgar. Hai să vezi. Hai, showdown. Nu, hai să vezi acolo. Aoleu! Deci nu Siege. Stai să văd mapa de pe Siege.
Nu vreau, bă, nu-mi place să intru. Chiar deloc, urăsc. Haide, bă, tu! Am 40 de quest-uri. Dar cum pot să mă relaxez, că pot să-mi pun vedere? Haide, bă! Stai, bă, numai... Ok. M-am pus pe de gata, băi, rupere cu toată țara. Deci cât... Da, bă, rupere! Make me! De ce loc suntem? 3. Wow! Play again, play again, play again! Bă. Dă start, dă start, dă start, repede! Repede! Ok. Haide, haide, hai, mă, hai, mă, Dar unde hai, trebuie să mă. ajungem? Trebuie să-i ucidem pe ăștia. Da, păi este în alt loc. Bine. Hai că e bine. Asta e, rang 2 tot e extra. Hai. O, dar eu am 6 cărți. Hai, dai play. Dai play. Hai, suntem în colțe, bine. În colțe, dacă stai, aoleu, trebuie să ne ducem. Marș! Ultimata! What is this? Este, rupe, Alex, rupe, play again. Iată că dăm de dat. Blind. Hai, cât mai în colț. Ok, iar și din colț ne merite. Bine. Bă, gata, bă. Bine, bă, aici cu Daryl, bă, le dăm șatron. Play again. Ok. Hai, că și ăsta trebuie să fie win. Ce? Dacă ne merim în colț, e foarte bine. Putem să ne ducem singuri în colț. Da, uite că ne Adică, ducem de whatever. Unde stai? Aici. Bine, mă, ok. Bă, tu-ți friend-ul tău. Ok, încă un quest de 500 câte aici. Eu tot un quest de 500 am Bă, făcut. am 954. Și am un big box, un brawl box, un big Și am box. 20 de gemuri, am 45. Da, opening-ul l-ai făcut? Da. Dar eu tot trebuie să fac încă un tire și fac opening. Încă 200 de... Mi-aș cumpăra ceva, dar n-am ce. Voi încerca să-mi cumpăr token dubbler? Da. Nu e bine. Îl voi întreba pe vadea meu dacă îmi dă voie să cumpăr oferta asta de 22 de euro sau de 10. Și în următoarele episod... stai, puncte pe ăsta. Haide, bă, dă să dăm raid ceva, facem. Haideți că eu îl pun pe cine să pun. Haideți să-l pun pe ăsta, pe search, dacă tot am skin. Nu, n-ai nicio șansă. Ba da! Serge foarte slab. Las că vedem acum. Uite, ne merit fix direct în... Search rupere, mă! Nu cred. Rupe! Hai, bă, eu mă bag. Ce ai zis, mă? Aici, bă... Dacă search nu e bun. Bă, mai am încă 3 meciuri. Play again. Hai, bă, hai, dă că dau start. Somebody call for Surge. Hai. Somebody call over search. Party! O să mă uit eu la acest episod cum a ieșit, chiar nu știu. Ultimul loc. First trip. Cine rând? Deja, dar măcar am câștigat Da, meciul am ăla. câștigat foarte multe, vreo 4 meciuri la rând. Ei, nu chiar. Party time! Aoleu! E squeak, a murit. Wow! Bă, dar e interesant. 15 minute. Acum să fim pe sfârșit la vreo 20 închidem.
Da. Ți să fac și eu opening-ul ăsta. Uite, uite, gata. Gata, că Este! Ok, uite că am făcut aici. Play again, play again. Ai, dam și eu crezi cu play again, dar uite. Asta e, vreau să văd ce mapă e Siege. Nu pot să... Nu vreau. Eu nu vreau. Somebody call for Search! Nu știu cum vă aud, dar mie îmi place skin-ul ăsta de mult. Mie tot îmi place. Și are și efect pentru 49 de gemuri. Ce efect are? Efect schimbat, dar la așa. Are efect schimbat. Smart. Am șansă. Bă, dar locul 2 tot e bine, tot e câștig. Tot e bine. Pe mine nu convine să fac un test de 500 și cred că atunci vreau să sfârșesc și videoclipul. Ce quest am? Hai să încerc cu el primul. Oi, Piper. El primul a zis. Dar prima e bine. Mapa asta e rupe. Nu chiar. Rosa e ruperea. Rosa. Scutul, mă. Uite că am nimerit drept în cod. Du-te, mă! Uite că e... Dar tot pe round trebuie să însemn. Legend. Băi. Legend. Bă, play. Da. Păi ce mă că să dau pe game? Hai, suntem pe mijloc. Hai, unde-s duc toți? Unde-s duc? Uite să aici. Ok. Wow! Tot pe loc 3. Du-te, bă! Play again. Hai că am dat de tot. Time for glory. Ne filmăm nu filmăm înăuntru. Hai! Ok, suntem ambii unul în altul. Yay! E ok. Am făcut un quest și cred că ești terminat Hai! videoclipul. Nu, eu am quest. Faci și tu. Da. Dar eu mai gândit să fac până la tare 31 cu mai mâncăm bine. Eu am 63. Da, dar eu trebuie să fac aici câteva tare. Nu prea te-ai jucat, să vedem. Eu mă joc numai când am timp liber. Eu mă joc cu... Asta când fac videoclipuri cu doamne. Adi! Dai start. Start. Da. O lăguit. Cum să apare, cum dau meteoritul? Oh, da. Pur și simplu că se mișcă greu meteoritul. Hai, dă-l. Hai! Moș! Du-te cu ce să... Ia Shelly. Dar eu... Ia Shelly. Eu questurile pe de el n-am terminat-o și... Ia Shelly, mă! Dar n-am și el. Totdeauna ia Shelly. Dar și eu am spus n-am și el. Skin-ul. Let's go get him. Vine, mă, cu skin-ul. Bendaid. Dar mai am încă un skin să mă... Dar nu, eu nu cumpăr skin-uri, eu nu-mi place nimic. Ce bă, ce e asta? Play again. Bă, dar e interesant, mă, mapa asta. Nu pierzi trofee. Da. Și faci quest-uri, adică... What is... Ule. Băi, hai du-te, bă! Și mănâncă cartofi. What? 9 din 10 și mai Play fac again, încă play again. De start. unul. Deja am dat înainte, da. Dar ce, Supercell împlinește 11 ani? Și cu tine, mă? Nu, compania! Nu! Transcar, nu știu. Iarăși, bă, du-te, bă! Showtime. Și mănâncă cartofi în beciul gris. Do this. Hai că pentru următorul episod voi încerca să strâng până la 68. Trebuie să fac opening. Hai, fă. Cam aici 3 taiere, am un Brawl Box, un Big Box și un Mega. Hai. Dă că începem cu Brawl Box-ul. Dă să se audă.
Hai. Tap, tap. Tap, tap. Închide ca pică legendară din asta. Hai că mi-a picat dacă e... Hai. Următorul. Big Box. Ok, și pe urmă mega, da? Dă să vedem, aștept tap-tap-ul de 3 ori. Să-mi pice... Hai. Eu deschid. Dă-i. Dă, bă. Dă-i. Dă-i. 60, nu ne pică nimic, dar n-a păsat. Hai că ne pică ceva dacă... Hai, Ok. și Mega Box. Dacă nu pică... 6. Dacă nu 6. Taci, bă, din gură. 6. Hai. 6! Oh my god. Dar n-a păsat. Oh my god. 6. 6. Dacă îmi pică 3, 2, legendarul... 1. Mortis! Mortis, bă! Mortis! Bine! Bă, bine, bă. Da, bă. Forță. Am un cont aici, bă, am și Byron, și Mortis, și Ginny. Mă. Uitați, dovadă. Care? Uite. Mama, ce i-a picat? Bă, du-te, bă. Da, bine, haideți că măcar am un clip pentru acest episod. Eu am fost Dan și ne vedem la următorul episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe, share și clopoțel ca să fiți mereu notificați când voi posta eu un video nou. Și eu sunt Dan și ne revedem la următorul episod. Și aici este și Alexandrov și... Pa, pa! Hai!